Polițiștii au reușit să îi prindă pe adolescenții care au înjunghiat un elev de 17 ani din Timișoara astăzi. Cu detalii despre acest subiect, Mihai Vălușescu. Bun găsit tuturor! Cei doi agresori au 16 ani și sunt elevi la un liceu din Timișoara în clasa 9. Informațiile noastre spun că cei doi au fost ridicați de către polițiști chiar din clasă, pentru că după această întâmplare ar fi mers la școală ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Faptele s-au petrecut aici, în piața 700 din Timișoara. Martorii cred că toți cei trei elevi mergeau la școală când la un moment dat doi băieți au început să se certe extrem de puternic, au început să se bată, iar tânăra în vârstă de 16 ani, iubita celuilalt agresor, l-ar fi înjunghiat pe tânărul de 17 ani, iar mai apoi s-ar fi făcut nevăzuți. Martorii au încercat să acorde primul ajutor tânărului de 17 ani și nu au mai ținut urma celor doi care s-au făcut dispăruți. La fața locului au venit și polițiștii care au ridicat probe, dar și un echipaj de medici care l-a transportat de urgență la Spitalul de Copii pe adolescentul de 17 ani, care se află în stare stabilă. Martorii au dat detalii importante polițiștilor, astfel că au putut să identifice extrem de repede care au fost agresorii. În acest moment, cei doi adolescenți de 16 ani, bănuiți că ar fi comis această faptă, sunt în fața procurorilor și dau socoteală. În acest caz, polițiștii lucrează acum la un dosar penal pentru loviri și alte violențe.